Ia că vine ăsta galben. Ia uite pe aia că sunt în șanță acolo. Ăla trece, n-are nicio treabă cu ăla că sunt în șanță, mă, ia. Și ăla leagă cu piatra în spatele la auto. Bă, uitați-l pe ăla cu piatra. Fiți atenți. Saat ini kita akan coba memantau. Bă, ăla e cu piatra în spate, leagă după el cu piatra. Ia uitați. Tanjakan pas jumpa ini. Hai, Marine, ia uitați-vă. Bă, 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 bă. Hai, te. Ula, ma. Da, dosă, mor. Hai, te. Ula, mamă, mânca v-aș gura voastră. Ia, ia. Hai, Marine. Hai, Marine, că poți. Dar să fiu al dracu să repare șoseaua aia. Ce, mă, președintele? Când a căzut 4.000 de mașini în șanță, ce facem drumul, domnul? Până atunci nu se poate. Nu se poate. E gol, ăla e golul. Cum are gol Imogen de donație, ăla e golul. 4.000 de mașini căzut în șanță, ce facem drumul? Dați-vă, bă, că vine Marin! Ma, auzi cum fac ăștia, ia uitați. Ma. Doare. Are treabă. Bă. Saat ini truk diesel yang masuk parit ini A venit să-l tragă pe ăla de șanță, mă. evakuasi. Semoga proses ini berjalan dengan lancar. Ia, mă, ia, că a venit să-l tragă pe ăsta. Ia, mă, ia. Haide, băi! Bă! Vai de pula mea ce-i la ăștia. Ăsta e side quest, mă, aici să mor eu. Ăsta e side quest-ul. Trebuie să treci pe lângă ei să nu-i bagi în seamă, că dacă nu termin jocul. Nu termin jocul, trebuie să iei pe aici, pe coceenii aia să te duci, că n-ai treabă. Ei lași cu ce ai venit și că ăsta e side quest. E event ăsta, mă. Doamne, ce e aici, bă? Nu mai înțelegi nimic, bă. Ia. Bă. Hai de morți și de familie. De ce ați făcut acolo de fum?